Bună dragilor! Bine ați venit la Arbaela! În acest tutorial am să fac o vază și un aranjament din conuri și ghinde. Pentru vază eu am avut o cutie de la o sticlă de băutură, dar puteți folosi tub de carton. Mai avem nevoie de vopsele acrilice, bețe și mingi de polistiren. Dacă vă place conținutul canalului meu, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!